Bună, ecoterienii mei dragi! În cadrul lecției de astăzi vom învăța despre ariile naturale protejate și importanța lor pentru mediu. Toate aceste imagini pe care le vedeți fac parte din arii protejate din România. Acestea sunt spații protejate prin lege, iar flora și fauna lor sunt și ele protejate. Țineți minte că am învățat în lecția trecută despre ele? Sunt sigură că vă întrebați ce este o arie protejată. Ei bine, aria protejată este un spațiu geografic, clar delimitat, recunoscut și administrat cu scopul de a se realiza conservarea pe termen lung a naturii și a biodiversității de acolo. Biodiversitatea descrie în mod colectiv miliardele de organisme vii unice care trăiesc pe pământ, precum și interacțiunea dintre ele. Acest lucru se aplică atât la animale cât și la plante. Deseori, în aceste spații geografice, situri naturale, se găsesc specii de păsări sau de plante rare care nu se regăsesc în altă parte în România sau chiar în Europa. Astfel, aceste arii pot fi de interes internațional, național sau comunitar. Prin protejarea acestor zone, ne asigurăm că habitatul acestor specii se păstrează intact și ele vor putea supraviețui pe termen lung. Aceste arii protejate includ cele mai reprezentative și semnificative zone din punct de vedere al biodiversității, al valorilor naturale și culturale asociate. Totodată, protejarea unei arii naturale aduce beneficii și localnicilor din respectiva zonă. Ca urmare a peisajului natural, biodiversității de specii de plante și animale, acestea devin puncte de atracție turistică. Prin protejarea unor arii se protejează și diferitele elemente culturale din acea zonă. Astfel, acestea sunt vizitate de turiști din țară și din străinătate care vin să se relaxeze în mijlocul naturii, iar comunitatea locală poate beneficia de pe urma acestora prin oferirea de cazare, pensiuni, restaurante și, de ce nu, festivaluri cu bucate tradiționale. Dar haideți să vedem câteva arii protejate din țara noastră. De unele dintre acestea sunt sigură că ați auzit, dar știați că sunt și protejate? Rezervația Biosfera Deltei Dunării, arie protejată de interes internațional, sit al patrimoniului mondial, natural și cultural. Parcul Național Defileul Jiului, arie protejată de importanță națională. Parcul Național Cozia, arie protejată de importanță națională. Parcul Natural Apuseni, arie protejată de importanță națională. Parcul Natural Comana, arie protejată de importanță internațională. Parcul Național Piatra Craiului, arie protejată de importanță națională. Parcul Național Cheile Nerei Beușnița, arie protejată de importanță națională. Insula Mică a Brăilei, arie protejată de importanță internațională. Și Geoparcul Dinozaurilor, Țara Hațegului, arie protejată de importanță internațională. Și acum câteva informații pe care probabil nu le știați. Conceptul de parc național apare pentru prima dată în Statele Unite ale Americii. Primele parcuri naționale din Europa se înființează de către suedezi în anul 1909. În 1904 apare prima rezervație naturală din spațiul românesc, Codrul Secular Slătioara. La începutul anului 2007, România avea inclusă circa 8% din suprafața țării în arii protejate. Aria protejată cu cea mai mare suprafață din România este Rezervația Biosferei Delta Dunării, 560.000 de hectare. Iar la nivel național avem desemnate 13 parcuri naționale. Sper că v-a plăcut și lecția de astăzi și vă sfătuiesc să mergeți să vizitați aceste arii protejate pentru că sunt absolut superbe. România chiar se poate mândri cu ele. Ca și până acum, toate informațiile de care aveți nevoie le găsiți pe ecotic.ro și pe paginile dedicate de Facebook și Instagram ale organizației Ecotic. Vă mulțumesc foarte mult și ne revedem în curând!